Mama, ajuns la capul puterilor, mă. Pe halul ăsta ai ajuns, mă, Robi, în halul ăsta, mă, să te inspiri din filme? Dar ce nu faci, mă, ca Superman? Uite, zboară-te în casă, frumos, te stui pe acoperiș și dai din aripi ca el. Înveți să zbori. Că și ăla e film bun, nu? Ce are? Păi aia e ficțiune, știm și noi să facem diferență. Ficțiune? Da? Dar ce, mă, training ăsta today al lui Denzel? Nu e o ficțiune? Sau te pomenești că un documentar de ăsta bazat pe fapte reale? Nu. Deci, situația e în felul următor. Denzel e un polițist care a luat legea în mâinile lui. Domn primar, exact ce am făcut eu. Adică trebuie să impun respect cu forța, domn primar. Deci să vedeți, eu de când îi ameninț, i-am pus, știți ce frumos, i-am pus cu botul pe labe pe toți? Mă rog eu să-ți dea careva cu ceva în cap, că ăștia n-are minte multă. Păi înainte cum era, domn primar? Mă suna tante Aglaia că e petrecere lângă ea și nu poate să doarmă, că chiuiau ăia și dădeau cu pocnitori. Eu mă duceam la ei, le spuneam să dea muzica mai încet, că erau în ora liniștii legale. Ei, domn primar, ce făceau? Dădeau muzica și mai tare, de parcă veniseră lăutare. Și Gogoașe, când a ieșit din pârnaie și a făcut paranghelia aia, păi m-a ținut toată noaptea pe genunchi și mă legăna ca pe un copil. Să spun bancuri toată noaptea, că altfel îmi pune chipiul pe grătar. Da, acum ce să zic, traumatizantă poveste. Păi să știți că mi-a terferit orgoliu de tot, domn primar. Eu de când am văzut filmul ăsta, nu mai râde nimeni de mine, domn primar.